Ilie Mana din Rusănești ar fi putut ieși anul acesta la pensie dacă ar mai fi avut în plus la vechime un an. Cum legislația îi permite să facă acest lucru, nu a mai stat pe gânduri și l-a și cumpărat. Sunt pregătit să cumpăr un an, că atât mai îmi trebuie. Un an? Da, să pot să ies la pensie. V-au calculat că... Am 31 de milioane, 360. Oamenii consideră măsura binevenită, dar cei mai mulți susțin că sumele pe care trebuie să le achite sunt mult prea mari pentru buzunarul lor. Pentru a cumpăra 5 ani de vechime, doritorii ar trebui să plătească aproximativ 15.500 de lei. Cine are, îi cumpără, cine nu trebuie să-i muncească, nu știu. Cum se pare suma? Nu. Păi prea mare și n-am de unde să o dau. Deci că prea mare. V-ar interesa să vă... Deci ar fi bună că merge, dar asta e situația, n-am de unde, nu am. Legea a intrat în vigoare la finele lunii octombrie. Prima zi în care s-a putut cumpăra vechime a fost 1 noiembrie, iar în prima lună au fost câteva zeci de oameni care și-au depus dosarul de pensie după ce și-au cumpărat vechimea necesară. Doritorii trebuie să fie persoane care să nu fi fost asigurate în ultimii 5 ani, nu au vârsta de pensionare, dar nici loc de muncă. Baza de calcul a contribuției este la nivelul salariului minim brut garantat în plată. Valorile pentru anii 2011-2015 sunt publicate în lege, adică respectiv pentru anul 2011 baza de calcul este la 670 de lei, pentru 2012 la 700, pentru 2013 ianuarie 700, februarie, iunie 750 de lei. Legea este valabilă pentru intervalul 1 noiembrie 2016 27 aprilie 2017. Ea a mai funcționat ca și ordonanță de urgență în 2010.